Întrebarea pe care o punem astăzi este una simplă. Răspunsul o să vedem că e ceva mai complicat de aflat. Merită să-ți cumperi o mașină hibrid sau pur și simplu e doar un moft așa de moment, pentru că dă bine? În primul rând, ce e o mașină hibrid? O mașină hibrid înglobează tehnologia unui motor termic, un motor electric, o baterie și un recuperator de energie sau un generator. Toată această sinergie a celor 4 componente creează o mașină hibrid. Practic este simplu. În momentul în care accelerezi, vei fi propulsat la început de motorul termic, pe benzină sau diesel. După care, în momentul în care decelerezi, energia cinetică va fi recuperată și transmisă către baterii. În momentul în care urmează să reaccelerezi, energia din baterii va fi transmisă către motorul electric și tu vei fi propulsat către înainte. În teorie este foarte simplu și nici în practică nu e chiar complicat. Tehnologiile astea au fost foarte mult dezvoltate în ultimii ani, în special în motorsport. Uită-te la Formula 1, unde avem mașini hibrid de foarte mult timp. Uită-te la Campionatul Mondial de Anduranță, unde avem mașini hibrid cu mari constructori care s-au bătut în ultimii ani în cadrul curselor de anduranță. Vezi cursa de 24 de ore de la Le Mans, unde în același timp au fost Toyota, Audi, Porsche și încă câțiva constructori mai mici care au avut modele hibrid la start. Former world sports car champion pulls off in the pace car. 2 Toyotas on the front row, 2 Porsches on the second row. They're held under starters orders, and it's green, and we are go for 2017. Lumea curselor, într-adevăr, e o lume ideală și foarte frumoasă. Întrebarea este dacă în lumea reală merită ca tu să-ți cumperi o mașină hibrid. Cu ce te ajută pe tine chestia asta? Avem o serie de avantaje și dezavantaje. În primul rând, avantajele. O mașină hibrid o să-ți consume mai puțin în oraș. Da, un Prius consumă între 5 și 6 litri la sută, indiferent de stilul tău de mers. Oricât de tare te-ai chinui să consumi mai mult, nu o să reușești. Pe lângă faptul că sunt niște mașini ecologice, sunt și fiabile. Motorul electric o să te ajute de foarte multe ori, iar motorul termic nici măcar nu va porni în momentul în care vei pleca de pe loc de la semafor, spre exemplu. Uzura motorului termic astfel o să scadă considerabil. La ce poți să te gândești din punct de vedere al uzurii este la baterii, dar totuși constructorii dau o garanție între 5 și 10 ani. Depinde de model, depinde de ce variantă alegi. De exemplu, la Toyota primești undeva la 8 ani de garanție pentru orice model hibrid achiziționezi. Unele cu garanție extinsă pot să sar de 10 ani. Până acum avem parte doar de avantaje. E drept că există și câteva dezavantaje. Cum ar fi consumul în afara orașului, acolo unde modul hibrid, de exemplu pe autostradă, nu o să te ajute foarte mult, pentru că mașina o să ruleze în mare parte cu motorul termic. Trebuie să ții minte că este practic un compromis. Un compromis între o mașină electrică și o mașină convențională cu motor termic. Un alt dezavantaj este reprezentat de prețul de achiziție. O mașină hibrid nu e chiar ieftină. E drept că primești de la stat o bonificație de undeva la 4.000 de euro, ceea ce o să te ajute destul de mult, însă trebuie să-ți cumperi mașina nouă ca să poți să primești acest bonus. Ca să răspund la întrebarea de la început, da, mi-aș cumpăra o mașină hibrid în detrimentul unei mașini cu motor termic, mi-aș cumpăra o mașină mai degrabă plug-in hibrid, dar despre asta o să vorbim data viitoare. Mersi că te-ai uitat, dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să-mi dai un subscribe, până data viitoare, ceau!